Și voi trage, hai! Așa, oameni buni, am revenit. Este bușul ăsta așa. Și hai să-i trag încă unul. Și gol! Ați văzut și voi? Nici nu prea pot să mai trag. Așa, și uitați mingea așa, să trag. De data asta scos. A apărut cadavru. Și rotez de aici. Apărut. Uac. Și am revenit toți. Respinge Luca Dan, hai.